parodie, să scrie parodie când o să-l postez. Ok, let's go. Deci, bună ziua! Noi astăzi o să vă prezentăm noul ultramotor cu culoarea portocaliu. Hai mă, că eu nu pot... Aoleu, picam! Ia uitați, este foarte frumos. Are Șa de capital. Șa de capital. Șa de capital. Are de-astea. Are, cum se zicea? Și zici că e caramea de... Că zici că Cum e se numea caramea astea? de... Bă, stași un pic. Zici că e caramea de morcov. 25 de centimetri, copii. 125. Trotineta 125 cm cub. Trotineta asta are 125 cm cub. 4 timpi. 4 timpi Și câți cai ai? și 6 pătrimi. De ce mă tombi? Prin 100 de km la oră merge într-o secundă. Hai, hai! 100 de km. Păi tu trebuie să ne spui câți cai are. Bă, nu te sui pe el! Are... Câți cai are? Trotineta asta are 700 de milioane de cai. Da. Putere. Nu, cai. Știi câți cai are? Are. Cred că 5 cai. Acum pune-se la Are vedere. 1 trilion de cai putere. Are Puneți asta 5 peste, cai. haideți. Are 5 cai, nu? Are 1 trilion de cai putere. Miroase la căcat. Și papa. Miroase la căcat.